Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje. Voi începe cu o carte din oracolul îngerilor. Claritate. Ia-ți timp pentru a te gândi la această situație, pentru a vedea lucrurile foarte clar. Cumva ți se cere un moment în care să-ți iei pauză, să te detașezi și să vezi lucrurile altfel, da? Să vezi imaginea de ansamblu a lucrurilor. Poate să fie și o perioadă pentru unii dintre voi în care căutați tot felul de răspunsuri. Avem test. Puterile și slăbiciunile tale sunt testate în acest moment. Da? Din acest motiv ți se cere să te detașezi, să vezi imaginea de ansamblu a lucrurilor și astfel vei reuși să vezi lucrurile mult mai clar. Să vedem acum și tarotul ce are să transmită în acest moment. Bun, se pare că a început citirea. A ieșit o arcană majoră, magicianul, ceea ce înseamnă că ești într-un moment de noi începuturi, da? Ești într-un moment în care încerci foarte bine să-ți definești fie partea ta profesională, fie pentru unii are legătură și cu ideea de încredere. Da? Asul de spade, 4 de monede, îndrăgostiți. Uite, ești foarte hotărât aici în legătură cu o decizie. Pentru unii mai văd și o legătură cu zodia Gemeni, dar este clar aici că ești într-un moment în care începi să vezi lucrurile altfel. Asul de spade înseamnă un nou început, asul de spade înseamnă o victorie, o bucurie pentru tine. Tot asul de spade poate să însemne și o revelație pe care o ai, dar asul de spade, să știi că amplifică această idee de claritate. Pentru tine avem 9 de monede, deci ești într-o perioadă în care te pui pe primul loc, te răsfeți. Este și o perioadă în care începi să-ți conștientizezi foarte clar valoarea pe care o ai. Poate este și un moment în care te concentrezi mult pe ideea de încredere în tine, de confort. Apoi avem aici 8 de bâte, deci multă comunicare, văd eu, cu prietenii, cu oamenii din apropierea ta. 8 de bâte poate să însemne și foarte multă pasiune. Da? De asemenea, tot 8 de bâte poate să însemne și o perioadă de succes. E ca și cum ceva aici se întâmplă cu viteza luminii. Ceva se întâmplă cu viteza luminii. Hai să vedem despre ce este vorba, da? Cu 9 de monede. Ce trebuie să știi? A ieșit eremitul și 8 de monede. Deci e clar aici că simți nevoia de singurătate, simți nevoia să te liniștești, să te relaxezi. Eremitul înseamnă și o legătură cu zodia Fecioară, dar eremitul în acest context poate să însemne și o perioadă în care tu vrei pace, vrei liniște, vrei să te concentrezi mai mult pe sufletul tău, vrei să te concentrezi mai mult pe a lucra cu tine și de asemenea este despre a face lucruri concrete, este despre a te organiza mai bine din punct de vedere personal. Marele preot, roata destinului, lumea. Deci eu cred că ești într-un moment de conștientizări foarte mari. Văd aici un succes, o bucurie foarte mare, o eliberare. Hai să vedem 8 de bâte ce spune, ce trebuie să știi. 8 de bâte. Și avem regina de spade, 2 de monede, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, balanță, vărsător.
poate să fie aici un moment în care e nevoie să te împarți între prieteni și familie, iubire și prieteni. Mai poate să însemne și faptul că apar aici două responsabilități sau apar două activități. Ce mi se mai pare interesant e că în viitorul apropiat văd eu că vei lua o hotărâre în legătură cu o situație duală. În alte cazuri e ca și cum deodată zici gata, până aici îmi iau pauză, mă odihnesc, mă relaxez, pentru că simt și o oarecare presiune. Da? În continuare avem regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Regele de bâte înseamnă pasiune, înseamnă bucurie. Tot regele de bâte poate să însemne și faptul că ești într-o perioadă în care știi foarte bine să îți negociezi locul. Pentru alții simt aici o puternică legătură cu ideea de afacere, de vânzare, de negociere. Magicianul mai avem. Da? Magicianul care, uite, poate să vorbească despre faptul că fie vrei să negociezi ceva cu o persoană, fie vrei să pui la cale un proiect, e ceva mare pentru sufletul tău. Dar pentru unii simt aici și o perioadă în care, repet, aveți de făcut niște alegeri. Hai să vedem regele de bâte ce spune. Ce e cu acest rege de bâte? Șapte de monede avem aici. 7 de monede, 6 de spade, puterea, o legătură cu zodia leu. E ceva aici ce tu pregătești de foarte mult timp și uite că abia acum poți să pui lucrurile în mișcare. Da? Abia acum poți să pui lucrurile în mișcare. 9 de monede, pajul de cupe. Uite, aici poate să vină o veste bună legată de planul financiar sau poate să vină o propunere care pur și simplu îți oferă o mai mare încredere în tine. Hai să vedem magicianul ce spune. Și avem așa, luna și 6 de monede, o legătură cu zodia pești. Aici parcă e o situație puțin încurcată din punct de vedere financiar, da? Fie e vorba de niște bani pe care trebuie să-i primești, bani pe care trebuie să-i dai. Mai văd și faptul că vei încerca aici și cu siguranță vei reuși să rezolvi poate o situație confuză. Da? Poate o situație confuză. Îndrăgostiții avem, deci poate împreună cu o persoană din jurul tău vă puneți forțele în comun și rezolvați o situație anume. Uite, parcă e cineva care se simte pus la colț, da? Parcă e o persoană temătoare, obosită. Îți unești forțele cu cineva pentru a rezolva fie o chestiune financiară, fie pur și simplu e ceva legat de muncă pentru mine. Da. Și avem steaua 8 de bâte, deci poate să fie o soluție neașteptată care apare. Apoi avem 2 de bâte, puterea, o legătură cu zodia leu. Surpriza are legătură cu niște planuri pe termen lung pe care tu ți le faci, dar surpriza poate avea legătură și cu un succes pe termen lung. Da? Poate să însemne și o provocare, o amânare, dar în același timp eu simt aici că e vorba de un succes care fie are legătură cu tot ce ține de străinătate, fie este ceva legat de un drum lung sau are legătură cu un proiect pe termen lung, da? Dar este și despre o viziune diferită.
Hai să vedem 2 de bâte, pentru că e cineva aici într-o așteptare foarte mare. Hai să vedem 2 de bâte. Regele de bâte, regina de cupe, un cuplu aici, uite, poate un cuplu de la drum lung, care vrea să-ți vină în vizită. Mai văd aici o legătură cu zodii de apă pentru unii, rac, scorpion sau pești, dar și legătură cu zodii de pământ, taur, fecioară, capricorn. Da? Partea masculină este mai materialistă sau mai înrădăcinată în planul fizic, îi place să mănânce, îi place să se distreze, îi place să dețină lucruri materiale, iar partea feminină este mult mai sensibilă, este grijulie, este dulce. Da? Și ce văd eu aici e că poate să fie un cuplu care să aducă foarte multă prosperitate, așa simt eu să transmit. Da? Și hai să vedem puterea, ce spune în acest context. Puterea vine așa, cu 5 de cupe, 4 de spade, 4 de monede. Poate are legătură cu cineva care pur și simplu îngheață, da? Parcă nu vrea să mai facă nimic, e cineva care e foarte prins pe trecut, dar poate să însemne și că trecutul bate la ușă într-o anumită situație. Și avem soarele, moartea, împăratul, deci uite, e o hotărâre aici a unei părți masculine din jurul tău care ție pur și simplu ți aduce fericirea. Fie pentru alții poate să fie și o veste care apare de la o instituție publică, de la o companie mare, de la un șef, poate e vorba de un prieten cu autoritate, un părinte, partenerul, e o persoană importantă aici, da? Care văd eu că face lumină într-o problemă, da? Cumva pune capăt unei suferințe și simt eu că e vorba de ceva ce se întâmplă mult mai repede față de cum ți-ai fi imaginat tu. Pentru unii are legătură cu viața privată și avem aici 2 de spade, cavalerul de bâte. Da? Cineva care țintește undeva anume, cineva care tace și face. Poate să fie și o persoană, așa cum am zis, că ei îi place mult să trăiască din plin viața, să se bucure de fiecare moment. Regele de bâte, asul de spade, regina de bâte. Deci parcă e o decizie aici de la egal la egal. Bun. Hai să vedem în final, da? Să vedem cu surpriza asta, mai vreau niște cărți, să ne lămurim. Da, pentru unii, așa cum ziceam, e vorba de o situație din trecut, da? O iubire din trecut, ceva ce s-a întâmplat în trecut, poate e vorba de o inimă frântă sau ceva ce nu ți-a plăcut. Și aici avem un bărbat cu uniformă, da? Sau o persoană care are o viață foarte bine organizată. Este o persoană care are totul așa pe ceas. O persoană care tratează o situație cu seriozitate. Iar apoi avem o femeie matură, este o femeie din înalta societate, este o femeie sigură pe ea. Mai vreau o carte. Avem familie, adunare de oameni, un grup de suflete, comunicare, mesaje, apeluri telefonice. E ca și cum se ia o decizie într-o ședință, într-un grup, undeva.
Și avem blocaj, obstacol, da? Ceva valoros, ceva de calitate. E ca și cum se pune un blocaj undeva, tocmai pentru a te direcționa pe un alt drum, spre altcineva, spre un alt proiect, spre ceva mult mai important de atât. Și avem așa, ceva ce se termină într-un timp foarte scurt, deci ceva ce se termină foarte, foarte rapid. Avem un bărbat brunet sau un bărbat cu părul închis la culoare și avem prietenie, internet, da? Poate e un prieten care te ajută sau, repet, cineva din jurul tău care finalizează ceva foarte, foarte rapid. Și parcă treaba asta, nu știu, o afli într-o întâlnire. Fie te întâlnești cu cineva, stai de vorbă, fie este o întâlnire la un ceai, fie este o întâlnire romantică. Hai să vedem ce zic îngerii romantici cu situația asta. Păi îngerii zic așa, că undeva ce că nu prea mai există atracție sau chimie pentru a continua o relație, da? Cheamă-ți sufletul pereche, rugăciunile, afirmațiile și vizualizările vă ajută să ajungeți împreună. Avem așa, este în siguranță pentru tine să iubești, deschideți inima, oferă și primește cea mai mare energie dintre toate. Angajament, iubirea ta merge la un nivel mai înalt de angajament. Și avem o nouă iubire, o nouă persoană, ceva nou care apare în viața ta. Și avem aici un mesaj important și anume niște discuții de la suflet la suflet pe care le ai cu cineva. Și nu e neapărat de dragoste. Uite, poți să ai niște discuții de la suflet cu un coleg, cu un prieten. Vreau să văd și oracolul meu, ce părere are. Și avem așa. Scrisoare, mesaj, culoarea roz. O speranță, inițiala S. Inițiala A cu mesajul ajutor. Informații, cifra 3. Te vorbește cineva de bine luna mai. Avem aici cifra 5, zodia Taur, zodia Gemeni. Muncă, Fecioară, zodia Fecioară, poate e ceva legat și de muncă. Avem așa, cunoaștere de sine, trecut. Familie pentru casă. Are legătură cu ceva care este foarte apropiat de sufletul tău. Poate pentru unii e vorba și de ideea de casă, familie, stabilitate. Pentru unii poate să semne și un grup de oameni din care faceți parte și acolo să se întâmple lucruri. Avem luna ianuarie, cifra 1, zodia Capricorn, zodia Vărsător, bani puțin și supărare. Zodia Săgetător, o curiozitate plăcută. Deci poate e o situație complicată financiar sau e o situație în care cineva e neîndreptățit și acolo mergi să te informezi. Și avem așa, o bucurie de departe, luna februarie. Din nou avem acest mesaj, uite, speranță, răsărit. Iar ultimul mesaj, uite, drum, vorbe, planeta Mercur, zodia Fecioară, zodia Gemeni. Și e clar că apare o veste bună chiar de la drum, aș putea să zic.
Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată, iar cei care ați rămas alături de mine până la final, voi mai lua un mesaj bonus din oracolul astrologic, să vedem ce mesaj are acest oracol. Da. Și avem așa, descendent, invitație. Deci surpriza poate avea legătură și cu o invitație pe care o primești de la cineva din jurul tău. Poate să fie poate să fie partenerul tău, poate să fie o colaborare importantă, poate ceva legat de acte, dar uite, eu simt că are legătură și cu ceva important. Avem casa a treia, comunicare, drum, da? Și casa a doua, resurse. Deci surpriza are legătură, uite, că faci un drum și rezolvi ceva legat de bani. Sau poți să înveți ceva valoros, ceva important. Rezolvi ceva pe neașteptate, da? Avem zodia Gemeni din nou, zodia Rac, zodia Leu, deci cred că e ceva și ce a fost amânat. Avem Juno, parteneriat, da? Deci e vorba de o colaborare, de un parteneriat important, da? Și nodul nord vorbește despre viitor. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.